Te-ai simțit vreodată copleșit de nevoile altcuiva? Poate te-ai trezit spunând constant da, când în adâncul sufletului ai fi vrut să spui nu. Sau poate te-ai simțit epuizat, ca și cum ai oferi prea mult din tine, fără să primești nimic în schimb. Dacă ți se pare cunoscută oricare dintre aceste situații, probabil ți se încalcă limitele personale. Astăzi vom vorbi despre cum stabilirea limitelor în relații nu este doar importantă, ci esențială. Bine ați revenit pe canal! În videoclipul de astăzi vom explora în profunzime conceptul de limite în relații. Fie că este vorba de familie, prieteni sau parteneri romantici, limitele sunt acele linii invizibile care ne protejează spațiul personal, timpul și starea bună emoțională. Ele ne împiedică să ne simțim copleșiți, luați de buni sau nerespectați. Până la sfârșitul acestui videoclip veți înțelege ce sunt limitele, de ce sunt atât de importante pentru menținerea unor relații sănătoase și cum să începeți să le stabiliți eficient. Vom explora scenarii din viața reală, diferite tipuri de limite și chiar o poveste care evidențiază puterea transformatoare a faptului de a te afirma. Așadar, dacă sunteți pregătiți să preluați controlul asupra relațiilor voastre și să vă protejați liniștea, continuați să urmăriți și nu uitați să apreciați și să vă abonați. Să începem prin a discuta ce se întâmplă când limitele nu sunt stabilite sau când sunt încălcate în mod regulat. Imaginează-ți asta. Prietenul tău te sună constant noaptea târziu, povestindu-ți despre problemele lui. Îți pasă de el, așa că răspunzi de fiecare dată, chiar dacă ești epuizat și ai nevoie de odihnă. Sau imaginează-ți asta, ești într-o relație în care partenerul tău îți critică frecvent alegerile, făcându-te să simți că nu poți face nimic bine. Aceste situații sunt mai frecvente decât ai crede. Și, deși adesea le acceptăm din simțul obligației, din dragoste sau din teama de conflict, adevărul este că, de fiecare dată când lăsăm aceste limite să fie încălcate, ne afectăm propria stare de bine. În timp, acest lucru poate duce la resentimente, epuizare și chiar la pierderea respectului de sine. Iar acest dezechilibru este un teren propice pentru frustrare, furie și chiar pentru destrămarea relațiilor. Deci, ce sunt mai exact limitele? În esență, limitele sunt linii directoare care definesc modul în care dorim să fim tratați de ceilalți. Ele ne ajută să ne protejăm spațiul fizic, timpul și energia emoțională. Să analizăm cele 3 tipuri principale de limite și cum le puteți stabili eficient. În primul rând, să vorbim despre limitele emoționale. Acestea implică protejarea sentimentelor și a energiei emoționale. De exemplu, dacă cineva se descarcă emoțional și acest lucru începe să te afecteze, este în regulă să stabilești o limită și să spui: îmi pare rău că treci prin asta, dar am nevoie de puțin timp pentru a mă reîncărca înainte să te pot asculta mai departe. Nu este vorba de egoism, ci de recunoașterea limitelor tale și de a nu te lăsa copleșit emoțional. Urmează limitele fizice. Acestea se referă la spațiul personal și la intimitatea fizică. Ar putea fi ceva atât de simplu precum a spune cuiva că nu te simți confortabil cu îmbrățișările sau ai cere unui coleg de cameră să bată la ușă înainte de a intra în camera ta. Limitele fizice sunt cruciale deoarece te ajută să menții un sentiment de siguranță și confort în propriul corp și spațiu.
Și în final avem limitele de timp. Acestea se referă la modul în care îți petreci timpul și cât timp le acorzi celorlalți. Un exemplu excelent este să înveți să spui nu atunci când ți se cere să faci mai mult decât poți duce, fie că este vorba de la serviciu, de la prieteni sau chiar din viața personală. Prin stabilirea limitelor de timp, îți protejezi timpul pentru odihnă, hobby-uri și alte activități importante care contribuie la starea ta de bine. Acum vreau să vă împărtășesc o poveste personală despre cum stabilirea limitelor a transformat una dintre relațiile mele. Acum câțiva ani eram într-o prietenie în care ofeream constant timpul meu, energia mea, sprijinul meu emoțional. Ori de câte ori prietena mea avea nevoie de ceva, eram acolo, chiar dacă asta însemna să-mi anulez propriile planuri sau să stau trează până târziu pentru a o ajuta. Dar, în timp, am început să mă simt epuizată. Am observat că deveneam frustrată și mă temeam de apelurile ei, pentru că știam că asta ar fi însemnat să ofer mai mult, fără să primesc nimic în schimb. Într-o zi mi-am dat seama că ceva trebuia să se schimbe. Am decis să am o conversație sinceră cu prietena mea despre cum mă simțeam și de ce aveam nevoie pentru a ne menține prietenia sănătoasă. I-am explicat că, deși îmi pasă de ea, trebuia să am grijă și de mine. Spre surprinderea mea, prietena mea a fost înțelegătoare. Nu și-a dat seama cât de mult îmi cerea și a apreciat că am fost sinceră cu privire la nevoile mele. Acea conversație a fost un punct de cotitură. Nu numai că ne-a întărit prietenia, dar m-a învățat și puterea stabilirii limitelor. Protejându-mi propria stare de bine, am putut fi o prietenă mai bună, cu mai multă energie și pozitivitate de oferit. Iar partea cea mai bună a creat un precedent pentru toate relațiile mele viitoare, în care respectul reciproc și comunicarea clară au devenit norma. Deci, ce putem reține din toate acestea? Stabilirea limitelor nu înseamnă să îndepărtezi oamenii sau să fii egoist, ci înseamnă să creezi spațiu pentru relații sănătoase și respectuoase. Fie că este vorba de limite emoționale, fizice sau de timp, aceste linii directoare te ajută să-ți protejezi energia, să-ți menții respectul de sine și să te asiguri că relațiile tale se bazează pe respect reciproc și înțelegere. Rețineți, limitele nu sunt doar pentru situații dificile, sunt pentru fiecare relație, chiar și pentru cele bune. Când stabilești limite clare, îi înveți pe ceilalți cum să te trateze și îți oferi și ție spațiul de a prospera. Este o situație câștigătoare pentru toți cei implicați. Acum, mi-ar plăcea să aflu și părerea voastră. Ați întâmpinat vreodată dificultăți în stabilirea limitelor în relațiile voastre? Cu ce provocări v-ați confruntat și cum le-ați depășit? Împărtășiți-vă experiențele în comentariile de mai jos. S-ar putea să ajutați pe altcineva care trece prin același lucru. Până data viitoare, aveți grijă de voi sau găsiți pe cineva care să o facă.